Noul altar de vară al mănăstirii de la Ciucea a fost sfințit astăzi de Mitropolitul Clujului, Maramureșului și Sălajului. Momentul a avut loc dimineață, înainte de Sfânta Liturghie. Potrivit tradiției, mănăstirea Nașterea Maicii Domnului își serbează hramul în ziua de prăznuire a Sfinților Părinți Joachim și Ana, iar de aceea noul altar de vară i-a primit ca ocrotitori. Astăzi când îi pomenim pe părinții Maicii Domnului și pe bunicii Domnului Iisus Hristos, ne gândim cu multă nostalgie la bunicii, la bunicele noastre, la mamele noastre, la tații noștri, care ne-au format. Și suntem foarte convinși că lumea în care ne găsim ar deveni mai bună cu oameni bine formați. Și oamenii vor fi bine formați dacă cele trei instituții își dau mâna. Familia, biserica și școala. Mănăstirea de maici din localitatea clujeană Ciucea a fost reînființată în 1994. Complexul monahal, situat în proximitatea muzeului Octavian Goga, are în structura sa, pe lângă corpurile de chilii, un paraclis și o bisericuță monument istoric ce datează din 1575. În alt preasfințitului a aparținut ideea de a face în cele din urmă un altar de vară ca să nu-l mai fie mobil, să-l plimbăm de sus, de jos. Și iată s-a ajuns la acest minunat rezultat. Este foarte frumos și n-am mai văzut nici eu un altar de vară atât de frumos. Ne bucurăm și de acest hram foarte, foarte frumos. Îmi permit să folosesc cuvintele, sau mai bine zis, zicerea unui mare cuvios a Părintelui Teofil: pace, bucurie și binecuvântare pe rând luate celor ce vin, celor ce rămân și celor ce pleacă. Am vrea să rămânem așa permanent, dar firesc este să nu se poată acest lucru. Părinții Joachim și Ana, părinții Maicii Domnului, care au rânduit să le închinăm un altar de vară pe care cu greu am reușit să-l construim, deoarece regimul juridic de aici este unul special. La finalul slujbei, Maica Stareța a primit rangul de stavroforă.